Salut! Astăzi vom pregăti o plăcintă cu mere și prima oară vom culege merele din pomul de la grădina de la țară. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 9 mere, cam cât pumnul, pe care le vom da la răzătoare cu ajutorul robotului, pentru că ele sunt tari și greu de tăiat altfel. Acum vom stoarce merele. Prima oară vom pune puțin ulei în tavă. Și vom întinde bine. Acum vom pune puțin ulei pe foaia de plăcintă. Eu o să folosesc o mănușă de plastic, dar voi puteți folosi și o pensulă dacă aveți. Acum vom pune merele răzuite. Vom pune 2 linguri de zahăr la fiecare foaie de plăcintă. Eu am aici zahăr brun nerafinat. După ce am terminat să punem zahărul, vom pune o lingură de scorțișoară la fiecare foaie de plăcintă. Eu folosesc foi de plăcintă precoapte pentru că îmi place să le folosesc, că sunt mai groase. Ușor de tot împăturiți. Nu-i nimic dacă se rupe, tot o să fie gustoase. Punem cu atenție ruloul în tavă. Nouă ne-au ieșit 4 rulouri. Acum le vom unge cu puțin ulei. Și apoi le vom introduce la cuptorul preîncălzit la 200 de grade timp de aproximativ jumătate de oră. Depinde de felul cuptorului. Jumătate de oră sau 50 de minute în funcție de jumătate de oră sau 40 de minute în funcție de puterea cuptorului. Apoi le vom introduce la cuptor pentru jumătate de oră. Apoi le vom lăsa la cuptor timp de 30 sau 45 de minute. Cam așa arată plăcinta noastră după
45 de minute de stat la cuptor. Plăcinta este crocantă, caldă și merge perfect cu o înghețată de vanilie și ornament de mentă.